Bună și bine v-am regăsit la un nou episod. Eu sunt Irina, iar astăzi vom face tipuri de ponei la supermarket. Vizionare plăcută. Tipul 1, grăbita. Am ajuns în sfârșit. Mai am doar 10 minute până o să vină mătușa. Și mai am prea puțin. Doamne, stau prea mult la vorbă. Căruciorul e aici. Am dat pe lângă banul. Iau aici, stau acolo bănuții. Doamne, să aveți grijă de bănuții mei. Bine. Mai mulți bani. Țineți acolo. Luați asta de pe jos, că nu e bună de nimic. Acum... Bun. Ia eu încă mai am moneda aici înăuntru. Nu mai întreb pe această monedă. Da. Așa, bun. Doamne. Bun, deci ce trebuie să luăm de aici? Cred că o să iau niște cărți și atât aici. Bun. Aici ce? Hai mai deschide-te, domnule. Wow, ce tare! Caiete, modelul meu. Ce frumos! Să vedem, are loc? Nu are loc aici. O să las aici. Așa, bun, luăm ăsta. Cred că o să-mi iau și niște ochelari de soare, că e cam mult soare pe afară. Băi, stai acolo. Bun. Niște săpun, chiar o să-mi spune că eu am microbi. Asta. Și din astea ca să cos cu mătușa mea. Invers. Așa. Bun. Veniți cu mine aici. Bun, ce luăm de aici? Luăm astea. Luăm țigări. Bun. Și asta e gheață. Bun. Luăm bomboane. Hei, doamnă bomboană, stai acolo. Bun. Am luat bomboane. Acum luăm lapte. Laptele să stea acolo. Acum apă. Acum struguri. Am uitat să iau... Vine așa, nu mai țin minte cum se cheamă. Chiar am uitat. Uite, cârnații mei preferați. Bun. La ce am rămas aici? Da, salată. Am luat salată. Morcovi. Am uitat de morcovi. O șlămâie pentru ceaiuri. Așa, ce avem aici? Aici avem ceaiul de fructe de pădure, care îmi place mie foarte mult. Bun, pentru ea am luat lămâie. Așa, banana. Bun, chiftele. Are pepene, trebuie să iau pepene. Are și pepene galben. Am uitat cum arată pepenele galbene. În fine, lasă. Hai acum la casă. Repede, cu viteză. Bună ziua, doamna, acum plătiți astea mai repede, și caietul și totul, tot. Dumneavoastră nu mi-a dat. Da, mă. Ok, atunci o să plătesc.
Iar am uitat unde e ăla. Doamne, uite aici. Bip, bip, bip. Ce-a pățit ăsta? Bip! Bip, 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 bip. Bun, gata. O să vă dau bonul. Așa, dați-mi-l mai repede odată, că nu e bun de nimic. Așa, poftiți ăsta aici. Mi le dați voi pe astea prin poștă și la revedere! Răpădă, răpădă! Doamne, ce are fata aia? Chiar nu știu. Deloc. Dar eu nu știu unde stă ea. Alo! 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 Tipul 2, cea care își ia copiii după ea. Bun, copii, am ajuns. Acum, haideți înăuntru. De data asta, să fiți cuminți. Ați înțeles? Da, da, da! Bine. Veniți! Mama, dar nu putem să stăm afară? Da, afară. Bine, stați afară, dar nu faceți nimic, ați înțeles? Da! Bun. Vă pun camera să văd ce faceți. Bun. O să las aici banii. O să pun asta aici. Așa. Luăm asta. Bună ziua. Bună ziua. Așa. Așa. O să luăm ceva de aici. Stai. Bun. Am găsit fix ce trebuia. Am găsit chitară pentru copiii mei. Telefon nou. Ăsta și ăsta și cred că o să iau și un pieptăn. Și deja nu mai încap lucrurile. Wow! Cred că iau și o mătură. Și le voi lua și niște caiete. Așa. Perfect. Acum ce luăm de aici? Luăm ăsta. Luăm căști. Luăm din ăsta ca să-și facă copiii mei videoclipuri. O să iau și... da, cred că un săpun nou. Acum o să iau și... da, jucărie. Am uitat de jucărie. Și sper să nu se certe de data asta. S-au răsturnat aici. Sunt fantome în acest magazin. Voi pleca repede. Copii. Da. Sunt fantome. Plecăm! Tipul 3, curioasa. Am ajuns aici. Doamne, părul ăsta. Dar oare din ce-ai făcut părul? Doamne, îmi vine în ochi și în gură și în tot. Doamne, să iau astea. Oare cine a făcut monedele și banii? Chiar nu știu. Bună ziua! Dar oare de ce se spune bună ziua? Coșul? Da. Dar oare de ce există așa multe flori pe lumea asta? Că-mi intră și în păr.
Doamne, mi-a intrat în păr. Normal că mi-a intrat. Doamne. Afară. Bun. Așa, continuăm. Oare de ce se spune la coș, coș? Eu aș cam vrea să-i spun bâl, bâl, bâl. De acum înainte o să-i spun un bâl, bâl, bâl. De ce să băgăm într-un bâl, bâl, bâl? Ce vom băga într-un bâl, bâl, bâl? Deci, cred că am nevoie de o lanternă, de un piepton, adică de niște bâlbâlici, așa, de un telefon nou, cred că de o consolă. Dar oare de ce arată așa consola? În fine, nu contează. Vom lua și un caiet, dar caietul ăsta din ce e făcut? Nu știu. Dar o să iau niște chei noi, o să iau și încă mai nimic și voi veni după mine. Cred că o să iau niște zmeură. Nu așa, zmeură. Zmeura e asta. Bun. O să iau apă. O să iau lapte. Dar oare de ce laptele e alb și nu e albastru ca apa? Dar de ce apa e albastră? Oare de ce? Cred că o să-mi iau și niște bomboane. Cred că o să iau și niște struguri. Și de aici niște morcovi. Oare de ce morcovii sunt așa de portocalii? În fine, nu contează. O să iau și niște... Oare de ce pepenele este roz și... adică roșu și verde? Oare de ce are așa culoarea? În fine, nu contează. O să iau puțin ceai. Dar de ce oare se numește ceai? În fine, nu contează. O să iau o banană. O să iau niște... Cheftelele de ce arată așa ca niște mingi de mâncare? Nu știu. Dar în fine, o să iau și niște cârnați. Și atât. Bun. Ei! Bună ziua din nou! Bună ziua! Vreau să-mi plătiți chestiile din acest bâlbâl. Se spune coș. Nu, se spune bâlbâl. Așa că, hai, plătiți. Bine. Bip. Bun. Stați un pic ca să scot mai multe din astea chestii din ăsta al vostru. Cred că sunt de ajuns. Bip, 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 bip. Așa, poftiți și astea. Vă mulțumesc. Bip. Bip, bip. Bip, bip. Bip, bip. Au căzut pe aici, normal. Așa, bip, bip. Și asta era bip. Și asta, bip. Bun, acum o să vă dau bonul. Poftiți. Mulțumesc!
La revedere! Și dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like și un subscribe. Ne vedem data viitoare. Pa!